Este un cadou superb. Sunt convinsă că cei ce vor primi asemenea cadou îl vor aprecia foarte mult. Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem. Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Astăzi vom pregăti o ciocolată de casă super faină pentru o ocazie plină de iubire. Dar stați liniștiți, va fi primită oricând, vă garantez din experiență. Știți produsele acelea cu ambalaje strălucitoare care au imagini cu mâncare apetisantă pe ele și când le desfaci iese Vreau să vă spun că eram în căutarea unor produse de calitate pentru preparatele din bucătăria mea, dar care să fie mai mult decât rezonabile la preț. Am găsit în supermarket ciocolată granule care mi-a plăcut foarte mult. Am folosit-o în multe rețete și am avut o surpriză plăcută acum câteva săptămâni. Mi-au scris cei de la depozitul de ciocolată că ar vrea să le testez produsele și, bineînțeles, le-am zis că sunt deja testate. Haideți să pornim la treabă să pregătim ciocolată de casă albă cu fistic și ingredientul secret, multă dragoste. Pentru această rețetă am folosit 500 g lapte praf integral, 300 g zahăr, 200 ml apă, 200 g unt nesărat de la Elvir, o lingură zahăr vanilat, o lingură extract de vanilie, 100 g fistic nesărat granule, 30 g zmeură liofilizată granule, iar pentru ornat deasupra 20 g fistic nesărat granule și 5 g zmeură liofilizată granule. Mai întâi pregătim siropul. Într-o crăticioară punem zahărul vanilat și apa. Mergem cu el la foc. Punem siropul acesta la foc potrivit, iar în momentul în care clocotește, micșorăm focul. Când începe să clocotească, siropul acesta formează o spumă albă deasupra. În momentul în care spuma albă de deasupra dispare, setăm focul la mic și lăsăm la fiert pentru 10 minute. Fix 10 minute. Haideți să vedeți cum dispare această spumă. În momentul acesta, micșorăm focul așa cum am spus și setăm 10 minute. O bună parte din ingredientele folosite la această rețetă ne-au fost puse la dispoziție de către depozitul de ciocolată. Cântărim laptele praf, pe care l-am pus într-o sită și îl cernem. Peste laptele praf adăugăm sarea și amestecăm. Laptele îl lăsăm deoparte și mai departe cântărim fisticul. Lăsăm și fisticul deoparte și cântărim și zmeura. Mamă, ce bine miroase! Lăsăm și zmeura deoparte și mai avem de cântărit doar untul. Untul acesta îmi place foarte mult. Haideți să vă arăt. Are aici o scală gradată din 10 în 10 grame. Este foarte, foarte fain. Uite aici. Se vede așa fain? Plus că este de o calitate foarte bună, la fel și celelalte ingrediente sunt de o calitate extraordinar de bună și atunci iese ceva super bun. Nu bun, super bun. Iar nouă ne trebuie numai 200 de grame. Iar untul îl tăiem în bucățele. Între timp s-a terminat și siropul. Hai să vezi. La fix l-am cântărit după aceste gramaje. Bă, dar ce ochi am! Siropul este gata. În siropul fierbinte adăugăm untul cu grijă și amestecăm până se dizolvă complet. Cât timp se topește untul acesta, mai cântărim separat fistic și zmeură pentru că avem nevoie de ele deasupra. Când untul s-a topit complet, adăugăm și extractul de vanilie. Gata. Amestecăm puțin. După care siropul acesta fierbinte îl adăugăm peste laptele praf. Și amestecăm cu mixerul până se înglobează perfect. Cu grijă să nu dăm pe lângă. La final, aceasta este consistența. Îndepărtăm mixerul
și adăugăm în compoziție smeură și fistic. Iar acum amestecăm cu spatula. Ia uite aici ce frumusețe! Și asta e tot. Doar mai trebuie să punem în tavă. Eu am pus în tavă hârtie de copt, am îmbrăcat cu aceeași hârtie, am îmbrăcat și marginile, una pe lungime, una pe lățime. Și punem compoziția în tavă. Tava mea are dimensiunile de 30 pe 20 de centimetri. Nivelăm așa puțin cu spatula, o să se îndrepte singură. După care adăugăm fisticul și zmeura pregătite mai devreme pentru deasupra. Iar cu o spatulă, da, apăsăm ușor ca să intre în compoziție. Produsele celor de la depozitul de ciocolată le găsiți la cel mai bun preț pe site-ul lor. Aveți link în descriere. Cu hârtia de copt în exces acoperim, punem un capac deasupra și dăm la rece, cel mai bine într-un loc răcoros, nu la frigider. Dacă puneți ciocolata la frigider, cel mai bine, înainte de a o servi, trebuie să o scoateți cu 15-20 de minute la temperatura camerei. Pentru că ea se întărește foarte mult la frigider. Dragii mei, a venit momentul mult așteptat. Cel mai bine este să o lăsați peste noapte la rece și abia a doua zi să o tăiați. Însă dacă nu aveți răbdare, o puteți mânca și cu lingurița. Haideți să vedeți ce minunăție se ascunde aici. Ia să vedem. Ce fain arată! Ce-mi place la produsele de calitate este că îți oferă predictibilitate. Știi că dacă faci o dată sau de 10 ori, îți va ieși la fel. Dacă au și un preț bun, atunci este win-win. Arată minunat! Mamă, arată așa de bine. Și foarte bună! Am reușit să îndepărtez foarte ușor hârtia de copt, iar acum cu grijă o vom tăia. Ia să vedem. Cu răbdare. Haideți să vedeți ce minunăție este aici. Că de arătat arată super. Zic eu, și sunt convinsă că îi veți impresiona pe cei dragi. Vai, cât de frumos arată! Auzi, arată foarte bine așa în baton lung. Eu știu, ar strica dacă mâncăm așa un baton lung? Ar strica, nu? Strică la greutate. Ok. Hai să le tăiem totuși bucățele mici. După cum vedeți, s-a întărit așa de frumos și arată splendid. Oh, ce frumos arată! Ce frumos arată, ce dragă mie! Mă bucur ca un copil din ăla mic. Haideți să gustăm o bucățică mică, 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 mică. Yum! Ce bine miroase! E așa de bună! E prea bună! Este și dulce și aromată. Arată și super bine. Și să vă mai arăt ceva. Tot de la cei de la depozitul de ciocolată am primit niște cutiuțe superbe în care vom pune această ciocolată superbă și o vom oferi celui sau celei dragi. Iar eu am să o aranjez aici așa frumos. Abia aștept. Ia să văd eu dacă merge așa frumos.
pusă în hârtiuțe. Vezi? O pun în hârtiuță pentru brioșă. Da? Și o așezăm frumos aici în cutiuță. Dar trebuie să mai tăiem. Hai să mai tăiem. Nu se lipește deloc de cuțit, să nu te grăbești. Să o lași să se întărească în plata ei. Iar eu aici am niște hârtiuțe, de fapt nu sunt pentru brioșe, sunt pentru bomboane, hârtiuțele acestea, da? Și uite ce frumos merg, puse așa aici în cutiuță, fain. Așa e că arată frumos? Ce bine arată! Este un cadou superb. Mai ales că este făcut de mânuțele noastre. Sunt convinsă că cei ce vor primi asemenea cadou îl vor aprecia foarte mult. Da. Al meu drag și scump soț. Și ultima. Și bineînțeles, îi punem și o fundiță. Și gata! Și arată splendid acest cadou, plus că este foarte bun. Sper din toată inima să încercați și voi. Nu este așa că arată super fantastic această ciocolată? Eu zic că merită să încercați și dacă v-a plăcut, nu uitați să ne scrieți în secțiunea de comentarii. Dacă ați urmărit rețeta noastră până la final, nu uitați de like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Până data viitoare, nu uitați, ciocolata de casă făcută cu ingrediente de calitate are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere. Ne vedem la următoarea rețetă. La revedere! Îl adăugăm peste...